Nu face nimic, faci frumos. Dar tot în rând, vezi? Da, dar vedeți părintele cum a rămas în spate să-i protejeze, unul din părinții a zburat, nu că n-ar putea să zboare, el poate să zboare, dar nu vrea să lase puii, da, sigur, pentru că unul din părinți a zburat puțin mai devreme. Și puii cred că încă nu știu să zboare foarte bine. E lebăda sau e masculul sau femela? Eu cred că e femela. Eu cred că e femela. Da, pare femela. E mai mică, da. Dar nu că